Bună dimineața, Facebook-ul meu. Vă mulțumesc mult pentru urările la mulți ani. Și hai să ascultăm împreună o melodie frumoasă, care pe unii din voi vă reprezintă treaba asta. Și bineînțeles, pentru Costel Cordoneanu, Ștefan cel Mare al Moldovei. Eu sunt lider la un gran de mare putere. Nu vă mai luați cu mine că n-aveți idee. Ce pot să fac într-o noapte, vă dau foc la toți. Nu contează cât vă credeți voi de mafioți. Eu sunt lider la un gran de mare putere. Nu vă mai luați cu mine că n-aveți idee. Ce pot să fac într-o noapte, vă dau foc la toți. Nu contează cât vă credeți voi de mafioți. Și te ia. Numai oameni mari, 100 de chile. Dacă dau un telefon, toți vin pentru mine. Mafia, mafia, mafia. Vine iară și te ia. Numai oameni mari, 100 de chile. Dacă dau un telefon, toți vin pentru mine. Și am centura neagră, dar sunt calculat, nu mă pun la mintea lor. Stați în banca voastră cât din drum cu vor. Pe nimeni din țară mie nu mă este teamă. Sunt nenorocit și am centura neagră, dar sunt calculat, nu mă pun la mintea lor. Stați în banca voastră cât din drum cu vor. Mafia, mafia, mafia. Vine iară și te ia.